Și acum facem o probă de la distanță să vedem cât de bine poate să sufle. Sunt la câțiva metri. Aceasta este noua suflantă de la Gadget Store. Haideți să vă prezentăm. Pachetul conține manual de instrucțiuni, suflanta propriu-zisă. Foarte important, avem nu 1, ci 2 acumulatori de 48 de volți, ca să fiți siguri că nu o să vă lase niciodată bateria. Vine împachetat în această cutie foarte rezistentă, să o puteți transporta oriunde doriți. O puteți folosi la foarte multe lucruri, de exemplu, după ce spălați mașina, o puteți usca în câteva minute. De asemenea, puteți aprinde focul instant cu această suflantă, puteți să faceți curățenie și în curte, de frunze, de praf, le puteți sufla imediat. Haideți să punem acumulatorul, să vedeți încă o dată cum suflă. Mai suflăm încă o dată cutiile acestea. Cam așa suflă o sticlă de apă de la distanță, nu din apropiere. Dacă vreți și voi acest kit, stocul este valabil, asta înseamnă livrare 1, maxim 2 zile lucrătoare. Aveți de asemenea și garanție 2 ani de zile la acest produs. Și să vă mai dau încă un sfat, ar trebui să vă grăbiți dacă vreți și voi să le prindeți, pentru că avem doar 100 de bucăți. Așa că apăsați mai repede pe butonul de mai jos, pentru că o să dea exagerat de repede. Spor la cumpărături!